pe care o aștept de când eram mic. Și bine, s-ar putea să nu fie tu că... Hai, notificare, hai! Hai că a venit dacă e. Hai mă că a venit, mă, hai mă că a venit, mă, întârziată, dar a venit, mă. A venit, mă, și notificarea Blandau. I-a luat ceva, dar a venit. A venit, iată-ne aici, notificarea pe Blandau. Mă, păi n-ați primit notificare, mă, sau n-ați primit? Ați primit sau n-ați primit notificare? Ia uite, băieți aici cum au venit cu notificarea. Mă, ce notificare am primit? Băieți, vă salut pe toți. Bine ați venit pe acest live minunat. Așteptăm și pe băieți aici, că trebuie să apară din nou. Clipă în clipă trebuie să apară băieții. Când mai faci dial? Nu știu, băieți, nu știu. Băi, n-am apucat să postez și eu mașina, băi, că am scos mașina, am luat numerele, băieți, am luat numerele la mașină. Ia stai că acum o postez, băieți. Acum o postăm, băieți, acum postăm poza cu numerele de la mașină, băieți. Acum postăm poza cu numerele de la mașină. Nu merge bine? Merge foarte bine, mă, băieți, nu mai fiți răi că nu merge bine, că nu știu, uite ce bine merge, că pun pe telefon. Stai și să vedem. Ce frumos, ia uite-l ce frumos e, bă, tată, bă. Ia uite-l, bă, tată. Acum, băieți, acum începem, băieți, doar să postez și eu ăsta, bă, băieți, să postez și eu poza asta pe Instagram cu numerele noi, că mi-am pus numere. Cine vrea să vadă ce numere mi-am pus, să intre pe Instagramul meu, Pericol Gaming, și acum postez. Italienii, știți că trebuie să le dăm niște bani. Da, eu am și uitat. Dar nu uitau că trebuie bani pentru BMW, nu pentru să-i dau la Italia. Și ce facem noi acum, mă, cu italienii ăștia? Sau să-mi iau BMW. Păi Larisa mă bătu la cap că vrea să iau BMW. Să plin cu BMW, da? Să iei ei BMW? Păi nu, să-mi iau eu și să plin cu BMW, că e rușine cu mașina asta. Ce crezi folosești? Sunt în descriere. Asta cine e, mă? Nu știu. Ce cauți mai aici? Ce să... Ce am zis eu să nu vă văd pe aici până oraș decât când vă chem eu? Am auzit de italian că vă face probleme. Unde? Știu pe la ăștia prin oraș și pe ăștia țipă pe aici prin oraș, că italian... Dar la nimeni nu le-am zis. Dar la nimeni nu le-am zis. Dom'le, du-te în oraș. Du-te în oraș acolo și stai. Salut, salut. Bă, hai pot să parcăm bine Renault-urile să dea bine. Hai. Fac specularea mea și știu că e mai frumoasă, ca și stăpânul. Băi, unde vă duceți, mă? O parcăm așa să dea bine, așa. Bă, nu da la mea! Acum înțeleg. Acum înțelegi ce a venit cu mine la Risa. Ai știu dreptate aici. Gata. Mamă, Renault Gang. Renault Gang. Știi cine mai lipsește aici? Luțu Răzvan cu talismanul. Da, chiar, bă. Să-l sune cineva pe Luțu Răzvan să-l aducă să vină și el cu talismanul, că facem din ăsta Renault Meeting. Așa că sună. Da, așa că sună. Vrei că azi live pe tu ești posibil, Alo, dar am nu început spune. cam târziu live-ul ăsta, că am stat la telefon. Văd că l-ai semnat. Are o semnat. Bă, acum, tu de ce ai, mă, mașina albastră, mă? Ce-ți place culoarea albastră? Sau și o să fură la Risa? Nu, e frumoasă, că e deosebită, atrag mai multe femei pe astea, că na, știu eu, din propria experiență, decât în mic. Foarte frumoasă. Au ce ți Și tu, George, ce culoare e așa urâtă? Da, așa că fac eu mai frumoasă. Așa am lăsat.
treabă în oraș. Fiecare cu mașina lui, da? E cu în dreapta, Larisa, nu spate. O să oprez la primul pec, o să bag benzină, da? E rușine cu asta. Primul becu e aici, aproape, în stânga, de pe acolo. Nu aici, veniți după mine. Salut, băieți, vă salut pe toți, salut-o pe Larisa din partea mea. Băi, tu n-ai văzut cum o bătea Andrex? Ați fost pe live-ul ăla când o bătea, am râs de m-am căcat pe mine, ați lipsit mulți de pe live-ul ăla, dar am râs. Mamă, frate, cum am râs. Eram gen flash că la cură când lumnea. Băieți, ați văzut ce număr mi-am pus la mașină? Ce ziceți? E frumos numărul meu? Trebuia să-mi pun altul? Era mai frumos dacă îmi puneam altul? Ce live? Nu mai știu care a fost live-ul, sincer. Nu mai știu care a fost live-ul. Stai cu minte, făcălesc, am turbo. Stai cu minte că te pășesc. Opa, Larisa, și-a făcut populară. Degeaba, eu sunt popular, hai de ăsta. Haide, trece-mă dacă pot. Haide! Nu mai are nicio și... Bă! Ce se întâmplă, bă, băieți? Ce se întâmplă? Mă duc să mă ajute cineva! Gata, am căzut. Mașina mea, bă. Bă, dar unde s-o dus? Uite-mă, că a venit, bă. Că ești gurița-i de Renault. De așa l-a luat lui Răzvan Renault, mă, că astea sunt bune, mă, frate. Ia uite-mă, s-a dat jos. Haide! Și mie mi se... Mamă, era să mă răstor. Ce faci, mă, pe contrasens, mă, nebunule? Mamă, cum ne-ai ocolit ca un profesor. Salut, salut, băieți, bine ați venit pe live! Te ajut eu, uite că te-am scos. Mersi frumos, hai de ajutor. Hai să mergem și noi la un cafenea aici. Ușor, ușor, parcă-ți. Te-am ocolit? Așa, hai să dăm o cafea. Da. Bă, Ariso, ne aduci și nouă ceva? Ne servești pe noi cu ceva? Putem să stăm, Ariso? Putem, trebuie să faci din bada. Bă, nu mă mai împinge, George, că dacă îți dau una în nasul ăla... Ce ai, bă, cu nasul? Ce bine stau. Facem o foarte. Arisa, adu și mie o cafea. Am scris de 2 ori pericol, am înțeles? Chiar la cât la Pericol, ce șmecher e mașina, eu Rareș, salut Rareș. Am înțeles? Chiar la cât la Pericol, ce șmecher e mașina. Lasă după mine. Voi, George. Da. Am dat din casă. Apoi cum ai ajuns tu, mă, în halul ăsta, George? Adică nu, o să ne aducă câte o cafea și ție apă. Mie bere. Nici cafea, nici bere, nimic. Mersi de bere. Tu bei apă ca păpălăi, cum ar veni, nu? Și ia apa. Deci nu știi să conduci. Ai grijă, te-am dus și la visa. Da. Ce vrei, mă?
o super afacere. Te închizi, fără Domne, tu la cum ești îmbrăcat poți să pui din alea brichete, din alea breloguri pe aici, pe masă să le vinzi. Nu, nu e de asta, vreau să fac altceva. Văd că sunteți, că sunați la fel, că sunteți și mai prieteni așa, nu? Da. Tu lasă-mă să nu savurez cafeaua asta. Ia spune. Scoate afară acum. Am o super ofertă pentru dumneavoastră. Vreți arme? Arme? Da, Bă, pistoale dar pe tine automate. te știu de undeva, că nu te-am Ce întâlnit de dimineață. Ba da, ești Bă. cine pe tine? Ce arme, mă? Ia. Colegul, hai, Pistoale automate. Hai să mergem, hai să ieșim afară. Ia Să nu fă plecați acasă. Dar să mai Mamă, fie și eu e fără asta. prea... Plătesc Nu-mi eu plac pentru ei. oamenii cu fetele obraznice. Nu-mi De ce nu mă salut? Vă salut pe toți! Bine ați venit pe live! Urcați aici, Renault ăsta, domnule. Capo, diavolo la porta. Salve! Așa, domnule. Care mă mai... Mergem să facem afacerea asta, domnul, da? Da. Deci în organizație sau... Vă văd că sunteți consumați mai la fel. Da. Avem oferte. Avem oferte pentru organizație. Eu prima dată vreau să văd ce ai pentru mine, asta e tot. Ce ai pentru mine? Hai, Eu le am în o mașină toate armele ca să nu lucru ele, să nu mă prindă poliția, înțelegeți? Pentru că mișnă și... trebuie să-ți explic. Ăștia, băi, tu nu-i din anormale, că m-am întâlnit cu... Ba, da, sunt așa de cap. Bebe, vino aici, îți arăt ce mi-a dat șeful lor. Bă, nu mai am. Oricum, aveam un AK. Aveam un AK cu 90 de gloanțe și am spus să te contactez pe tine dacă vrei arme, să lucrezi cu ei. Are și George unul de ăla. Domnul, iată ce cât costă. Dom'le, storul este 5.000, dar pot să vă fac o ofertă la 5.000. 5.000 pistolul. Și cu câte gloanțe? Gol. 5.000 este gol și gloanțele, să zicem, 2.500 de 50 gloanțe. O ofertă de la 5.000. Cam scump. 3.000 și Asta este... Hai, fă, tu-ți cumperi. Sunt pistoale automate, nu sunt din acelea... Combat. Da. Bă, eu mă descurc și cu pumnii. Știi ce zic? Fac tâmpă în Omoară-l pe italianul, că i-a dat cuțit în spatele lui Andrei. Asta cu kickbox? Da, nu vezi ce nevastă... Da, e nevastă... Nu i-a dat lui atunci, i-a dat cuiva. Am furat-o, i-am... Hai, dacă mâine Ia, nu... de ce mă, Ionuț? De ce sunt? Stai, Larisa, calmează-te. Nu mă bate, ce Larisa, te-ai arată la domnul cum îl băteai tu pe George. Arată la domnul. Wow, Shaolin. Shaolin, să știi că Shaolin. Da, un gamer respect. Da, Am văzut ce dom'le, scris poate stripper. că puteți să facem și un transport de are. În fine, bine. Avem pe stoc și galașuri și special carabinieri. Putem face snipere sau shotgun. Bă, Ce bă, dorim? ești- Faceți ca Andrei. niște copii. Ca niște proști, nu ca niște copii. Domnul, mă iertați, că ăștia i-am, cu Nu ăștia este i-am. problemă. Alții n-am găsit, dacă găseam unii mai buni. meu Doamne, pătir ăsta. Da, sunt colegul el pe tir. Am făcut. mare greșeală ai făcut, da, e. Nu e greșeală că dădeam să mă depășească mereu. Păi, Deci, domnul, Da. spuneți, câte arme ne puteți aduce? Momentan Știi care e faza? eu- Uite, ascultă-mă puțin. Eu și cu băieții ăștia suntem băgați cu niște mafioți. Foarte periculoși. Și acești mafioți, cum să vă spun eu, vor să ne omoare. Dacă nu le dăm nu știu câți bani. Ideea e că nu prea avem banii ăștia să-i dăm și m-am gândit ca banii pe care îi avem să îi investim în arme și după care să mergem să-i omorâm noi pe ei. Asta e planul meu, malefic. Dar să știți că v-ați gândit foarte bine. Este cel mai bun plan. Ce ai făcut, mă, te-ai căcat pe tine? Da. Du-te, mă, de aici, mă. Ai peșit aici? Dom'le, am într-o mașină, cred că am în jur de 15 pistole automate. Poți să aduci mașina aici? Da, o să încerc să mă duc să o caut și o aduc.
Adu mașina, te rog, adu mașina aici. Adu o notificare la live. Revenim aici, da? Da, vă aștept aici, vă aștept aici. Uite, joc cu avioane! Să reduc aminte de armată. Că nu ești și mie, mă întâi. Să trebuie și ție.